Și aici schimbarea a venit pentru că am început să lucrez la un startup, nu al meu, dar a fost ușa mea de intrare pentru că în startup-uri dinamica este puternică și vino, fă ceva, apucă-te. Și de fapt primul meu assignment, să zic așa, l-am făcut stând o lună pe bară, dar lucrând practic pe infrastructura lor. Și după aia, m-au angajat, ok, în 3 luni faci chestia asta. Și eu toată munca pe care am făcut-o în paradigma am la dispoziție timpul ăsta să fac chestia asta. Și așa că după vreo un an jumate mi-a cam înflorit ideea, ok, hai să îmi fac propria mea firmă și să încep să lucrez oarecum în regim de freelance, ceea ce este cum fac acum. E adevărat, sunt asociat cu niște colegi, vin proiecte, nu trebuie să le caut, nu fac proiectele, că ne uităm la chestii puțin mai mari, dar tot în zona de startup-uri, tot oameni care vor să încerce chestii și vor să facă o invențioară, să zicem așa, și atunci este de asemenea o muncă care îmi place pentru că mă trece prin foarte multe chestii și ăsta este modul în care lucrez acum. România se află într-un moment prielnic, aș zice, datorită acestor noi tehnologii, pentru că am constatat că există o efervescență foarte interesantă în ecosistemul de startup-uri, vin din ce în ce mai multe. Avem și niște povești de succes care au încurajat foarte mult această tânără generație. Avem UiPath, avem Bitdefender, avem afaceri pornite în România și transferate pe piața internațională care au devenit success stories. Cum vezi tu România în contextul acestor noi tehnologii și al acestor oportunități? Pentru că nu cred că vreodată în istoria noastră am avut oportunități atât de mari pe cât ni le oferă noile tehnologii. Cred că în gena românului, adică nu vreau să merg pe niște lozinci din acelea puțin dacice, să zicem, dar în modul nostru de a fi este inventivitatea, pe de o parte, pentru că n-am avut tot timpul toate resursele și a trebuit să găsim metode să ne descurcăm. Mi se pare că meseria de inginer pentru un român este una foarte potrivită și în timp ce poate asta s-a născut când, cum ziceam, au mai puține resurse și trebuia să legăm cu sârmă, să zic așa, acum brusc avem acces la niște tehnologii mult superioare legatului cu sârmă. Și atunci luăm o bază de la care am pornit și o agregăm cu niște unelte capabile. Și atunci cred că da, este o rețetă destul de pozitivă. Da, sper să ne audă câți mai mulți tineri. Am stat de vorbă acum recent cu Ioan Iacob de la FlowX. Este un antreprenor român care a creat împreună cu Radu Constantinescu un startup, Qualitance, care a fost cumpărat acum de Alten, de o companie franceză. Iar Ioan Iacob a dezvoltat FlowX, care a atras recent o investiție de 35 de milioane de dolari, da? Și el spunea lucrul următor, ceea ce mi se pare foarte pertinent, că într-o țară ca România, piața nu este interesantă, este o piață mică, dar într-o țară ca România, cu o echipă mică de oameni și noile tehnologii și inteligența artificială, poți să faci produse pe care le poți testa pe piața românească pentru a le exporta ulterior și a le scala pe piața internațională. E o formulă care se practică, merge și cred că va lua amploare. Tu spui că ești implicat și ai și o inițiativă antreprenorială cu prietenii tăi. Cum vezi din perspectiva ta de antreprenor România în anii care urmează? Tehnic vorbind, chiar mă încearcă niște gânduri pentru un startup, dar e foarte incipientă, chiar și gândurile sunt destul de incipiente, dar într-adevăr simt că lucrurile s-ar lega pentru că practic la multe etape la care ar fi nevoie de conexiunea exterioară, da, cum a zis și noastră, piața, până la urmă acea conexiune se poate face foarte ușor. Am lucrat prima jumătate a acestui an, am lucrat cu un startup românesc, dar relocat cam toată echipa în San Francisco, ca să fie în centrul acțiunii. Și echipa în sine era mixtă oricum, adică în latura românească era doar cine pornise startup-ul și poate încă 2-3 persoane. Dar am lucrat pe fusuri orare care erau în toate părțile, oameni din India, adică echipa era mixtă și funcționa. Adică nu era o problemă faptul că eram localizați diferit.
atâta timp cât ne sincronizam la ce trebuia livrat și ce trebuia implementat. Și asta este de fapt ce ne trebuie. Nu sunt un foarte mare fan al venitului la birou, de exemplu, nu că aș mai avea opțiunea asta în contextul actual, dar esența muncii este ce produci până la urmă și mi se pare că în multe culturi, să zicem așa, de muncă, nu e chiar asta esența muncii, pentru că dacă știi că ai bifat tichetul și ai ajuns la birou, poate a fost o zi mai lentă, dar tu ai fost acolo. Și atunci nu asta ne interesează ca să ca să pornești o inițiativă. Da, până la urmă avem universuri paralele aici. În generația mea, idealul era să faci o facultate sau o diplomă și un job până la finalul vieții liniștit, ca să o pensie liniștită, ca să faci cu ea ce, nu știu. A venit după aia generația celor care visau să fie angajați de o multinațională, să aibă o mașină de serviciu, un salariu mare și să muncească 18 ore pe zi și să n-aibă timp să cheltuie banii. Și generația asta care vine acum, ultima asta Z, care e configurată cu totul, altfel e născută cu telefonul în mână, e născută digital aproape și care are alt mod de abordare și care văd că această fibra antreprenorială este foarte puternică. Generația tânără care vine vrea să creeze propriile startup-uri, nu vrea să mai fie angajată la nu știu ce companie. În primul rând vreau să menționez că eu personal aș împinge către o facultate în continuare, pentru că e o rigoare care e necesară. Dar cât despre munca în sine, într-adevăr am observat și o tendință asta și la mine și în exterior, la colegii mei de generație, să zic. Cumva pentru mine, ok, eu am această firmă pe care activez, dar sunt singurul angajat. Au mai fost două persoane cu care am lucrat pe două proiecte, tehnic vorbind, eu fiind coordonându-i, să zic. Dar nu mă pot numi o firmă în adevăratul sens al cuvântului. Mai degrabă aș izola faptul că față de statul român sau față de entitatea juridică care mă înconjoară, sunt un punct acolo. Am statutul de persoană juridică și asta îmi permite flexibilitatea să-mi reprezint munca în mod direct. Și cred că de fapt asta e esența, pentru că sunt mulți care sunt perfect confortabili cu a-și asuma, ok, asta este munca mea, sau bucata pe care am făcut-o eu, vor să fie răsplătiți pentru ea cum se cuvine, să-și o reprezinte și să fie conștienți de valoarea ei ca componentă a ceva mai mare și cred că soluția într-adevăr este să fim reprezentabili individual. Și asta se obține cu startup-uri, cu firme